Bună, sunt Albert. Azi o să vă arăt colecția mea de măști super flexibili. Mă cunoașteți de la Sperzici. Haideți să începem cu acest dinozaur care eu mă prefac că dă cu pumnii. Dacă voi ziceți, vă prefaceți că el nu dă cu pumnii, are o putere specială, ziceți în comentarii de ce nu. După aia, asta este o fantomă care eu mă prefac că dispare și poate să ducă oriunde. Dacă voi vă faceți asta, ziceți în comentarii și la asta de ce nu. Să nu ziceți. Ăsta este un clown. Dacă voi ziceți așa, ziceți din nou în comentarii și dacă îl numiți frumos, la fel, ziceți în comentarii, adică dacă credeți că e frumos, uitați-vă la el, ziceți în comentarii. Acesta este un dinozaur special, ați auzit bine, foarte special, că am văzut undeva ăsta și am văzut că o fetiță îl avea și ne-a zis că e special, că am vorbit cu ea, m-am prietenit cu ea. După aia, ăsta este un lup, cred, da, e un lup, uitați, are și creierul mâncat. Dacă voi credeți că e un lup, dați like. Dacă voi credeți că e un zombie, dați subscribe. După aia, ăsta este ultimul. Este un crab care pișcă și dacă nu dați like, vă pișcă pe toți. Pa, pa!